Ducem televizorul sus să vedem reacția lui Abel. L-am adus sus și apoi mă duc să vedem ce... Mergem să vedem ce reacție are. Nu, hai Abel să ne uităm la televizor. Hai. Hai să pornim televizorul. Hai. Nu, hai, da. Hai să ne uităm. Hai să ne uităm la televizor. Unde e televizorul? Unde-i?